Acum 6 ani am pornit, alături de colega mea, Ana Maria Ciobanu, primul podcast despre maternitate, pe care l-am numit Mame, cu M mic, pentru că de multe ori, inclusiv acasă, la muncă sau pe stradă, auzeam în jur că nu e mare lucru să fii mamă. Au făcut-o atâtea alte femei înaintea ta și nimeni nu s-a plâns de asta. Ești doar o mamă și viața merge înainte, la fel ca până atunci. Doar că viața mea profesională nu mai mergea la fel de ușor ca înainte. Înainte, eram reportera care petrecea zile și nopți pe teren, uneori chiar în casele oamenilor despre care scriam. Petreceam ore în șire scriind un articol, doar ca să găsesc cele mai bune fraze și nu exista vreun moment în care să refuz un interviu. Acel timp nu mai există, pentru că odată ce am devenit mamă, am intrat și eu în acea statistică globală care spune că femeile fac 76% din munca de îngrijire, neremunerată, dedicând tascurilor domestice de 3,2 ori mai mult timp decât bărbații. Sigur, sunt bărbați care schimbă scutece, dau de mâncare copiilor și gătesc, îi duc și aduc de la grădiniță sau școală. Dar cine și-a o zi liberă de la muncă când copiii se îmbolnăvesc? Cine caută medicul când apare un simptom? Cine face programarea și cine caută costumul de Halloween? Și cum îndeși toate astea încercând să revii la muncă? Așa am început să intervievez femei cu propriile dileme sau răspunsuri despre relația maternității cu munca, regizoare, actrițe, activiste, psihologe, funcționare publice sau moașe. Cum au făcut ele să crească copii în timp ce și-au păstrat identitatea profesională? Cum au reușit, sau dacă nu au reușit, cine sau ce le-a împiedicat? Și cum am putea face ca societate să fie altfel? Iar în seara asta vă aduc o parte dintre răspunsurile mamelor pe care le-am intervievat recent. Concediul de maternitate de 2 ani a fost pentru mine o colivie aurită, pentru că nu lasă de fapt loc unei alegeri, având în vedere că nu există creșe suficiente. Mi-a spus Dana, care are 39 de ani și este directoare într-o corporație. Locuiește în Timișoara, acolo unde acum 7 ani nu a găsit un loc pentru fiul său de aproape un an în cele 3 creșe publice de atunci, dar nici în cele private. Voia să se întoarcă la muncă part-time pentru că singurătatea ajunsese să o copleșească. Soțul ei, care călătorea mult cu munca, i-a spus: ocupă-te, găsește creșă, facem cum vrei tu, numai rezolvă tu. Dana a abandonat atunci ideea reîntoarcerii și a rămas acasă. A obsedat-o acest rezolvă tu, pentru că, spune ea, acest rezolvă tu reprezintă munca invizibilă care cade mereu pe umerii femeilor. Aceasta este colivia de aur pe care a simțit-o. Pentru că după ce timp de 2 ani, cât ești în această pauză de maternitate, pentru că e ridicol să-i spunem concediu, ai fost principalul părinte și e greu să delegi dintr-o dată responsabilitățile celuilalt părinte. Și astfel mamele, doar pentru că sunt femei, sunt încărcate cu responsabilități domestice de care nu se vor mai degreva niciodată. Dana spune că e nevoie nu doar de creșe și locuri în grădinițe, dar și de programe de educare destinate bărbaților, pentru că noi, femeile, avem nevoie de sprijin acasă. Iar societatea are nevoie să fie conștientă de munca invizibilă de pe umerii noștri. Oana este mamă singură, în urma violenței domestice. Locuiește într-o comună din județul Caraș-Severin. Are grijă de fiica ei, de 6 ani, și de nepoata ei, de 8 ani, după ce sora Oanei a fost ucisă de partenerul violent. Fetele vin acasă la scurt timp după ora 11, fiindcă nu au program prelungit la grădiniță și nici școală după școală. Oana a început să muncească ca mamă imediat după ce a absolvit liceul. Nu știe cum ar putea arăta viața ei altfel. Ar vrea să știe cum este să ai un job, mai ales pentru că i-ar aduce veniturile pe care nu le are și de care are nevoie. Dar este prizonieră într-o lume unde acesta este rostul femeii, să crească copii și să îngrijească de casă. Doar că ea are 2 fiice și se întreabă uneori, în nopțile în care nu poate adormi, ce model de femeie le dă mai departe. Alexandra s-a mutat din București într-un orășel din Argeș când primul său copil avea 1 an. A fost o alegere de cuplu. Soțul avea acolo o afacere și li s-a părut un loc bun pentru a-și crește copilul departe de aglomerația capitalei. Curând a rămas însărcinată a 2-a oară. Cum soțul se ocupa de afacere 90% din timp, Alexandra avea singură grijă de copiii mici. Avea nevoie disperată să-și lase băiatul cel mare la creșă după ce a născut a 2-a oară.
dar a aflat că în orășel exista o singură creșă cu 24 de locuri, iar băiatul ei nu a prins loc. Neavând un sistem de sprijin și eu fiind main caregiver, soțul meu a spus că va face tot posibilul să rămână principalul provider financiar, astfel încât să ne putem crește copiii, spune acum Alexandra despre momentul deciziei. Pornită să împace grija de copii cu munca de care avea nevoie, la un an de la a doua naștere, Alexandra a găsit resursele să fondeze un centru educațional. Mă bucur că sunt alături de copii în etapele cele mai importante ale dezvoltării lor, însă mă intrigă dependența financiară de partener, spune ea. Îmi este teamă că relația noastră se poate termina oricând și eu mă voi fi trezit cu 2 copii și fără nicio sursă de venit. Alegerile acestor femei nu sunt în mod real alegeri, ci doar niște circumstanțe care le-au obligat, la un moment dat, să facă niște alegeri. În cercetarea Grija pentru democrație, interesele politice ale femeilor în 2024, este menționată această falsă alegere. Autorii spun că termenul corect este de fapt sunt nevoite. Femeile sunt nevoite, din cauza lipsei infrastructurii de grijă în educația timpurie, să rămână acasă pentru a avea grijă de copii în perioada dintre sfârșitul concediului de îngrijire a copilului și începutul grădiniței. Iar asta poate scădea șansele ca acele femei să se reîntoarcă la același loc de muncă atunci când copiii lor merg la grădiniță. În lipsa unor sisteme de sprijin, maternitatea poate deveni o pedeapsă, iar asta ar trebui să transforme acest subiect într-unul politic, așa cum recent mi-a spus într-un interviu dramaturga Mihaela Mihailov. Maternitatea e o problematică deopotrivă politică, e o problematică economică. Nu putem să vorbim despre maternitate doar la nivel individual. Cred chiar că estompează foarte mult din greutatea lucrurilor care sunt aduse în discuție. Când vorbim despre maternitate, vorbim despre ce înseamnă să îți construiești sau să nu poți să-ți construiești o rețea de sprijin, ce înseamnă să ai banii, vorbim foarte mult, de fapt, când vorbim despre maternitate, despre bani, despre condiții materiale, despre felul în care politic devenim acceptate, acceptabile, reușim să ne integrăm după o perioadă în care ne este foarte greu. Cum se produce reinserția asta, cu ce vine ea, cât de izolate suntem într-o anumită perioadă. Maternitatea e un topic politic. Cred că de asta e important ca în discursul public să punem accent pe toate lucrurile astea, pe dimensiunea politică a maternității. Suntem pregătiți să construim o lume în care grija copiilor nu mai apasă doar pe umerii femeilor? Creșele, grădinițele, sprijinul la reîntoarcerea la job, încurajarea taților să contribuie în mod real nu sunt soluții imposibile și nici individuale. Ele ar trebui să fie parte dintr-o politică de sprijin pentru o mai bună egalitate de gen acasă.